Neața și bine v-am pe canalul meu de YouTube, așa cum bine știți, eu sunt Bianca, iar astăzi o să filmăm un Q&A în care o să vă răspund la toate întrebările pe care mi le-ați pus voi în story-ul pe care l-am postat pe Instagram acum câteva zile, spunând că să-mi dați întrebări și chestii de genul pentru următorul videoclip. Însă o să vedeți ceva special. Deci, în idee, acum ar fi trebuit să filmez, să vă răspund la întrebări și tot, doar că, așa cum am spus într-un story aseară, pentru mine aseară, nu știu cum să fie postat videoclipul ăsta, o să am de mers mai multe locații, deci o să vă iau cu mine astăzi, iar la final o să răspundem la toate întrebările pe care mi le-ați spus. Deci, haideți să începem. By the way, doar ce m-am trezit efectiv, deci n-am pic de energie în mine. Dar revenim imediat pe drum. Ok, aparent avem timp să răspundem și la câteva întrebări înainte să plecăm acolo unde avem de mers. Deci, haideți să începem cu prima întrebare. Am să pun întrebările pe undeva prin partea asta a ecranului, pentru că eu le citesc pe telefon în momentul ăsta, deci hai să dăm drumul. Ok, prima întrebare spune, ce faci în timpul liber? Ei bine, în timpul liber, sincer să fiu, nu prea fac nimic, la modul că mă relaxez. Poate mă joc pe PS, poate mă joc pe Xbox, dar în general nu prea fac nimic, la modul că nu fac nimic. Sau mai ies pe afară, sau chestii de genul. Următoarea întrebare. Ce fel, tip de muzică îți place? Bă, sincer să fiu, îmi plac cam toate tipurile de muzică, la fel. Adică îmi place muzica pop, îmi place muzica rock, aș putea spune, nu ascult eu foarte mult, doar că mai am și starea aia, știi, la modul că, bă, parcă ar merge un pic, știi ce zic? Mai ascult și trap, rap, o grămadă, gen, doar să n-aud manele, îmi pare rău, mie nu-mi plac manele, nici muzica populară, nu-mi plac. Culoarea ta preferată? Culoarea mea preferată este mov. Chit că-s vopsită roșu, culoarea mea preferată este mov. Pur și simplu ador culoarea asta, nu știu, înainte nu plăcea roz, nu plăcea mov, nu suportam culorile astea când eram mai mică, dar acum culoarea mea preferată e mov. Următoarea întrebare este, ce fel de stil de îmbrăcăminte crezi că abordezi? Deci chestia asta este o întrebare foarte simplă și atât de ușoară, doar că eu nu știu efectiv ce fel de stil, adică anumite dăți mă îmbrac super soft, anumite dăți mă îmbrac poate mai, nu știu, mai așa, mai... Iar anumite dăți mă îmbrac poate mai, cum spun ăștia de pe aici, de la mine din școală, mi zic că sunt foarte, că-s gotică, efectiv. Vi se pare vouă ceva gotic la mine? Vă pun aici niște poze cu felul în care mă îmbrac eu și mă machiez eu și tot așa. Vi se pare vouă ceva gotic? Pentru că mie chiar nu. Și aici vine o întrebare foarte... Adică nu e o întrebare, nu întrebare amuzantă, ci răspunsul o să fie amuzant. Cum a fost prima dată în club? Ei bine... Deci aici vine partea amuzantă, fiindcă eu când am fost prima dată în club aveam cred că 11 sau 12 ani. Mi s-a făcut somn, m-am dus, m-am pus pe o canapea și m-am culcat. Și asta a fost prima dată în club, efectiv, dormind. Următoarea întrebare ar fi, cum ți s-a părut prima săptămână de institut? Bă, sincer să fiu, în același timp a fost destul de ok, dar în același timp destul de grea, la modul că nu aveam prieteni, eu fiind nou aici nu aveam prieteni. Nu știam nici măcar limba să vorbesc, era groaznic, efectiv, groaznic, nici nu vreau să mai aduc aminte, mai ales faptul că toate persoanele nu prea aveau, gen, nu prea mă aveau pe mine la suflet, știi ce vreau să zic, știi ce vreau să zic, Bă, la modul că eu eram acolo eu eram foarte timidă, deci eu când am venit în Spania eram foarte timidă, la fel și în România, deci Spania m-a schimbat foarte mult. Și eram acolo foarte timidă la mine în bancă, liniștită și copiii unii mă luau la mișto, eu fără să-mi dau seama pentru că nu știam limba, mulți vorbeau de mine foarte rău și în continuare vorbesc de mine, poate să fac cândva un story time despre chestia asta și chestii de genul, dar asta vedem pe parcurs. Următoarea întrebare ar fi, cum te-ai acomodat în Spania? Ei bine, legat de cum am învățat limba, gen pentru că, na. Ei bine, mai întâi am început, făceam 3 cursuri de spaniolă ca să... Ok. Oh, no. Ca să învăț limba foarte repede, ca să-mi fie ușor, mai repede, în mai puțin timp, să nu mă chinui un an întreg să învăț limba sau chestii de genul. Și făceam cursurile. În timpul orelor mă luam un profesor anume luni și miercuri parcă, sau marți și joi, nu mai știu exact, mă luam un profesor și o profesoară de fapt și coboram undeva la parter și acolo făceam într-o clasă cursuri de spaniolă. După masa, miercuri și luni, mergeam la ore de spaniolă la fel și în weekend la fel aveam cursuri de spaniolă. Plus că m-am prietenit cu o fată, gen a venit la mine din prima zi efectiv de institut, a venit la mine și a fost la modul hola, nu știu ce, și vorbeam în engleză cu ele pentru că, da. Și
ea m-a ajutat foarte mult să învăț limba, m-a ajutat cu efectiv tot aici în Spania, de când am venit până acum. Iar de aici revenim după aceea cu întrebările, fiindcă deja suntem în întârziere, acum mi-am dat seama. Vere, eu efectiv nu... Deci mai am, cred că, nu știu, 15 minute să ajung și nu găseam cheia, pentru că eu sunt foarte încăpățânată și ieri când m-a întrebat maică-mea, știi unde ți-e cheia? Zic, da, o am aici în buzunar și acum am stătit să caut cheia și am foarte mare întârziere. Deci acum am plecat acasă, dar până găseam, văd că am plecat cheia. Bă, deci mi-e extrem de rușine să filmez pe stradă. De ce să filmez cam așa? Ca să explic ce s-a întâmplat. Uite, în primul rând se vede că masca m-am murdărit la școală ei și acum văd. Prima dată am uitat, nu găseam cheia, apoi am uitat banii, m-am întors, ok. Apoi am vrut să mă întorc să-mi schimb masca. Nu m-am mai întors să schimb masca, normal, pentru că n-am găsit, bine, m-am întors. Dar nu mi-am găsit cealaltă mască, deci acum trebuie să merg așa cu masca asta. Și, deci, sunt în întârziere, mi-am 10 minute să ajung și am masca de tot căcatul. Mi-e foarte rușine să filmez pe stradă. Da, mi-e motiv să aud, mi-e foarte rușine să filmez pe stradă. Normal trebuia să răspund la întrebări în timp ce merg acolo, însă n-am mai făcut asta. Pentru că nu puteam să țin 2-3 fane la mine, plus că mi-era rușine și am zis că lasă să filmez acasă, că mă întorc. Deci, încercăm. Bine, am ceva de mers până acolo, dacă e sună așa. Adică nu sunt la 5 minute distanță. S-ar putea să întârzi. E o programare, ca să știți. Gen. De fapt, nu vă zic ce este. Vreau să vă zic ce, dar nu vă mai zic. Aflați după aceea, să vă zic pe Instagram. Am ajuns. Am revenit acasă. Următoarea întrebare este când te întorci în România? Ei bine, nu am o dată fixă pe care să mă întorc, dar în jur de luna iulie am să vin în România. By the way, dacă vreți facem și un meeting, ceva. Cineva mă întreabă ce părere ai despre zvonul că rușii ar ataca România. Bă, nu știu să crezi pe chestia asta, într-un fel cred că nu este adevărat. Țică să filmezi și tu. Am schimbat iar cadrul pentru că acolo în bătea soarele, nu știu, puteam deloc să mă la telefon. Deci, revenim, ce părere am eu despre faptul că rușii ar ataca România? Bă, sincer să fiu, nu prea știu ce să crezi pe chestia asta. Bă, vreau, am încercat să fac un videoclip profi, să filmez și cu calitate bună, cu lumină, ca lumea. Ce să filmez, vrei, că vecinii ăștia, nu știu, de liniște, bat într-una, țipă, se ceartă, n-au treabă cu lumea de pe lângă ei. Deci, da, revenim la cadrul nostru de căcat. Și la subiectul cu rușii care ar ataca România. Bă, nu prea știu ce să cred despre chestia asta. Părerea mea este că este pur și simplu o invenție pentru a ne atrage atenția, pentru a ne speria ca să poată să facă ce vor cu noi și chestii de genul. Iar dacă este adevărat, părerea mea este că suntem bine, îi dăm jos. Următoarea întrebare ar fi: de ce crezi că durează așa mult să apară GTA 6? O întrebare foarte bună. Bă, părerea mea este că cei de la Rockstar pur și simplu vor ca jocul să fie perfect, să iasă ca lumea și să n-aibă probabil nicio greșeală, să fie siguri că iasă bine, că e ce trebuie, știți? Să fie așa ceva, să ne lase cu mască, ne lase șocați, să fim șocați când vedem jocul, când apare. Următoarea întrebare. Ce alegi între Xbox Series X sau un PC de gaming performant? Bă, amândouă sunt bune. Hai să facem așa. Pe Xbox, da, deci Xbox-ul Series X e bun. Știu că e bun, ok. E nou, arată bine și ca design și tot, deci mi se pare super. Dar pe PC ai acces la mai multe lucruri. De exemplu, anumite jocuri, foarte multe jocuri oricum față de Xbox. Asta pentru gameri. Ai acces la site-uri la care nu ai acces de pe un Xbox, de pe o consolă în sine, neapărat de pe Xbox sau așa. Deci, în concluzie, sincer, eu aș alege PC-ul, fiindcă ai mai mult, ai acces la mai multe lucruri față de o consolă, deci
Asta iese din discuție, pur și simplu. PC-ul. PC-ul e baza la tot, efectiv. Asta e părerea mea. Următoarea întrebare este: ce preferi dintre un film sau un serial? Deci filmele îmi place foarte mult la ele că acțiunea începe mult mai devreme, începe mult mai repede totul, pur și simplu. Nu trebuie să stai episodul 1, episodul 2, episodul 3, episodul 4 să aștepți să se întâmple ceva interesant. Pe când într-un serial, poate că în primul sezon nu o să se întâmple nimic interesant, o să fie așa boring și după în sezonul 2, sezonul 3 sau câte are el, o să înceapă toată acțiunea și toată partea interesantă. Pe când într-un film începe din, hai să zicem, primele, nu știu, 20 de minute, 30 de minute, pe acolo, cel mult. Pe când în alte filme începe poate din primele secunde acțiunea. Deci asta e chestia, deși îmi plac, prefer gen amândouă, n-am cum să aleg, pentru că nu pot nici să mă uit doar la filme, dar nici doar la seriale. Deci da, mă uit și la filme și la seriale, nu pot să aleg. Următoarea întrebare ar fi: cum te-ai acomodat în Spania? Bună întrebare! A fost destul de ușor, având în vedere că eu în prima zi de institut a venit o fată la mine și s-a băgat în seamă cu mine și am început să vorbim și m-a ajutat foarte mult cu învățatul limbii și cu făcutul prietenilor și chestii de genul. La fel, când am ajuns în Spania, ai mei deja cunoșteau persoane, logic, fiindcă ei sunt aici de foarte mult timp și mi-au făcut cunoștință cu copiii persoanelor respective, printre care erau chiar și români, deci mi-a fost destul de ușor să mă acomodez. Să zicem, când vine vorba de persoane, de prieteni, de școală, de chestii de genul. Dar când vine vorba de acomodarea, gen când pleci dintr-un loc și te duci în alt loc pe care nu-l cunoști, asta a fost un pic mai greu, dar a fost destul de ok, adică nu mă plâng, îmi place aici, mi-a plăcut de la început, pot spune, însă mi-era greu pur și simplu pentru că nu cunoșteam zona. Următoarea întrebare este: părul mai lung sau părul mai scurt? Bă, îmi plac amândouă, îmi stă bine, mie părerea mea este că îmi stă bine cu părul scurt, dar parcă l-aș vrea lung. Eu când eram mică aveam părul foarte lung. Am să pun pe aici o poză dacă găsesc. Pe când acum așa scurt, nu știu, parcă îmi place mai mult scurt, dar în același timp parcă îl vreau lung, că vreau eu să pot să-l fac eu în toate felurile, cum am eu chef să-l prind, nu știu cum, să nu știu ce, chestii de genul. Dar îmi plac amândouă, deci nu pot să aleg. Depinde de persoană acum, depinde de felul în care arată persoana aia. Dacă se potrivește părul scurt, ok, își face părul scurt. Dacă se potrivește cu părul lung, atunci își lasă părul lung. Următoarea întrebare este: ce părere ai despre oameni care urăsc persoane sau comunități fără vreun motiv întemeiat, așa fără rost? Părerea mea este că pur și simplu oamenii ăia sunt, nu știu, trăiesc sub o piatră, la modul că, bă, dacă persoana nu se face nimic, comunitatea nu te deranjează pe tine cu nimic, nu-ți stă în cap, nu se pune în fața ta și ce, bă, nu, de aici n-ai voie să treci, sau chestii de genul, nu văd unde e problema. Adică dacă ești, văd, de viața lor, nu se apucă să zică, bă, uite, nu știu ce, nu știu cum, părerea mea este că nu aveți motive să vă luați de ei sau să îi urâți sau să aveți o părere nașpa despre ei, având în vedere că ei nu vă încurcă cu nimic în viața voastră, nu se bagă în viața voastră, nimic. Pe când am văzut că foarte multă lume se bagă în viața altor persoane fără motiv, la modul că nu o cunoaște, dar știe că face parte din comunitatea, nu știu, X, din comunitatea nu știu care, și începem și, că uite nu știu ce, uite nu știu cum ești, așa ești, nu știu cum, mi se pare groaznic, deci am o părere foarte nașpa, pur și simplu nu-mi place. Este viața lor, fac ce vor cu ea, lăsați în pace. De întrebarea asta mi-a pus un pic capac la modul că nu știu ce să răspund. Deci, de ce crezi că noi nu înaintăm ca și nație, popor, populație, omenire? Poate pentru faptul că refuzăm să acceptăm anumite lucruri care apar în ziua de astăzi, lucruri noi, refuzăm să ne adaptăm termenilor din ziua de astăzi, refuzăm comunitățile noi care apar și tot așa, gen chestii de genul. Gen la fel ca și la chestia cu comunitățile, dacă mai trece musca odată pe aici, o distrug. I'm in danger! Deci, la fel ca și în cazul comunitățile, ăsta este unul dintre motivele pentru care mi se pare că lumea nu avansează, nu avansăm ca omenire, ca popor, ca populație, ca nimic, pur și simplu, pentru că lumea refuză să se adapteze la termenii din ziua de astăzi. La fel ca și cu vaccinul. Vede, cine le-a băgat în cap ăstora că, vai, ne injectează un chip? Unde se ascunde chipul ăla? Un chip? Cât poate să fie un chip de mic, în primul rând? Nu știu cine le-a băgat chestia asta în cap, dar e ăla vai de capul lui, adică... Bă, cam asta a fost videoclipul pe ziua de astăzi. Urmează mai târziu să merg să filmez încă un videoclip. Deci stai și așteptați pe canalul meu pentru că urmează un videoclip foarte special, foarte interesant pe care o să-l filmez diseară.
O să vă placă foarte mult. Știu că ăsta e genul vostru de videoclip, gen care vă place și e de genul. Deci stați pe fază că urmează să-l pun. Așa că, și pe Instagram, aici aveți Instagramul meu, urmează să post acolo niște poze, deci știți ce zic? Stați pe fază. Îmi pare rău că n-am mai postat, iar n-am mai postat pentru că uit mereu, sau nu e neapărat că uit, poate nu am timp. Pentru că, by the way, m-am înscris la școala auto, deci urmează să fac niște videoclipuri super mișto. Deci, da, îmi pare rău că n-am filmat, n-am avut timp, m-am simțit nașpa în anumite zile, nu m-am simțit foarte bine. O să fac un story time și despre chestia asta cândva, despre tot ce se întâmplă, tot ce s-a întâmplat și chestii de genul. Deci am lipsit atât de mult, dar momentan așteptați. Cu toate spuse, am fost Bianca, sper că v-a plăcut videoclipul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să dați share, să dați subscribe și un follow pe Instagramul meu. M-a ajutat foarte mult chestia asta. Deci cu toate spuse, pa!